Bună ziua, frumoși mei vărsători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător pentru luna septembrie 2024. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii pe care le vom dezbate astăzi și vă recomand ca întotdeauna să vedeți etalarea, îmi sună așa ciudat videoul, parcă mă doare în gât când zic videoul. Etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine etalarea de astăzi, da? Hai să vedem. Pentru vărsătorii care aveți o relație, începem cu iubirea ca întotdeauna, cu voi cei care sunteți într-un cuplu, să vedem care e dinamica iubirii în această lună pentru voi și începem cu 3 minunate mesaje din acest oracol, să vedem ce mesaje vor să vă transmită pentru această perioadă. Ok, unul a sărit, îl luăm. Ce avem aici? Primii pași. Interesant. Poate tu ești pe cale să faci niște pași în relația ta sau relația începe primii pași către a se exprima din punct de vedere emoțional. Ambii parteneri probabil că încep aici un nou ciclu, hotărâți să renunțe la măscuțe. Îmi place foarte tare această carte. Hotărâți să renunțe la un soi de, nu neapărat falsitate, că masca nu neapărat înseamnă fals, ci înseamnă ne ascundem după o cortină. Nu spunem sau n-am spus niciodată cu adevărat sau nu ne-am dezbrăcat sufletul, pentru că aici este vorba despre exprimare emoțională. Nu ne-am dezbrăcat sufletul niciodată unul față de celălalt și în această lună septembrie probabil că suntem pregătiți să facem primii pași către acest lucru. Nu te îngrijora, ți se spune. Poate că este, hai să spunem așa, cea mai bună variantă să alegeți acest lucru, să începeți să faceți primii pași către a vă exterioriza unul față de celălalt, ca să începeți să vă îndreptați către lumină. Această relație poate de foarte mulți ani a stat într-un întuneric sau așa, după măști sau după am băgat gunoiul sub preș. Nu ne-am spus totuși ce ar fi trebuit să ne spunem, da? Și poate că cel mai indicat, dacă încă nu v-ați gândit la această variantă de deschidere emoțională, să începeți să o faceți. Și aici avem cereți ajutorul. În cazul în care există cupluri care poate amândoi păstrează sau au păstrat anumite lucruri care încă nu le-au exprimat și le e greu să se deschidă. Întotdeauna cea mai bună variantă, eu mereu spun că cea mai bună variantă este să cerem ajutor, mergem la terapie, domne. Dacă avem cu cine în relația noastră, da? Dacă amândoi vă doriți același lucru, mergeți la terapie. Nu pot, în România am observat că sunt terapeuți extraordinar de buni, așadar vă recomand să mergeți în cazul în care nu puteți singuri să vă deschideți față de celălalt. Hai să vedem ce ne spune tarotul și cum putem să conectăm aceste mesaje la cărțile de tarot. Vărsătorii mei frumoși, să vedem ce povestioară descoperim astăzi. Doi de bâte, prima carte. Doiul de bâte este o carte a ambiției și o carte a planurilor. Facem planuri. Sunteți pregătiți pentru a începe, îmi vine să zic, acest nou ciclu. Wow! Da, deci aici As de cupe și 10 de monede, dragii mei, indiferent ce s-a întâmplat, indiferent cât de negru a fost sau neagră a fost relația voastră în ultima perioadă,
indiferent cât de mult ați stat în incertitudine, pentru că acest întuneric aici nu înseamnă doar că a fost o relație urâtă, toxică și așa mai departe, sau evenimente destructive, nu înseamnă doar asta. Înseamnă că am fost cumva orbiți. Am văzut doar negativul în persoana de lângă noi, am văzut doar lipsa speranțe, ca și cum am stat în această negură, da? Cum ar veni. Atâta timp cât au existat multe lucruri pe care nu le-ați spus nici voi, nici celălalt, dar acum, în sfârșit, vă dați seama că e momentul să începeți să faceți ceva dacă se dorește și dacă insist, aveți cu cine, se poate începe un nou ciclu aici. Este doar, hai să spunem așa, Doiul de bâte este o carte ambițiosului, dar Doiul de bâte este o răscruce, nu răscrucea de nu știu unde să mă duc în stânga sau în dreapta, ci răscrucea punctul zero al prezentului meu. Da? Această persoană este o persoană de la curte, vedem că are haine de calitate, deci aici vorbim de persoane care dețin o relație sau au un partener cu care pot să facă treabă, de exemplu. Au ajuns în momentul zero, muncind, aici avem globul pământesc, au tot ce le trebuie, da? Nu le lipsește absolut nimic acestor două persoane implicate în această relație, dar ambiția este că vor mai mult. Vor mai mult sau vor ceea ce poate le-a lipsit dintotdeauna și nu au exprimat. În momentul în care apare Doiul de bâte și ne arată această răscruce, acest punct zero al vieții noastre, e momentul să reevaluăm trecutul. De unde venim, Domne, noi? De ce ne-am căsătorit, de exemplu, sau de ce am închegat această relație, indiferent că suntem sau nu căsătoriți? Ne întrebăm pe noi înșine și vedem traiectoria vieții noastre de cuplu până în momentul zero al vieții noastre acum în prezent. Și hotărâm, pentru că răscrucea este când hotărâm dacă mergem mai departe și putem să ne dorim mai mult de la această relație, trebuie să începem să facem primii pași și aceste mesaje ne spun că trebuie să ne exprimăm din punct de vedere emoțional. Nu putem, pentru că s-au întâmplat multe și, nu știu, nu ne înțelegem într-un fel sau altul, mergem la terapie, cum am zis. Pentru că aici avem deznodământul, cum ar veni, dacă facem planuri, dacă ne ducem în retrospectiva relației noastre de cuplu, aici avem toate șansele să pornim din nou și să ajungem să ne repunem relația pe picioare. Da? Deci este vorba despre asta. Dacă nu sunteți căsătoriți, poate aici vorbim despre planuri de căsătorie. Poate fi o cerere în căsătorie sau poate fi, de ce nu, momentul ca tu să te gândești și la această opțiune. Da? 4 de monede. 4 de monede este cartea celui care ține în el, da? Încă are mască, atenție. Pentru că 4 de monede este o carte a posesivității și ca și cum ce e al meu și nu voi renunța la ce e al meu, depinde de contextul fiecărei relații în parte despre care vorbim aici. Da? Regina de cupe și magicianul. Dragii mei, cu sufletul închis nu se poate avansa, nu se poate ajunge, da? Vedem regina de cupei cu spatele la acest 4 de monede, e ca și cum nu-mi cere să mă deschid acum. Zice cineva din această relație că ești tu, că celălalt nu știu, dar voi știți mult mai bine decât mine, da? Magicianul vine în ajutorul acestei persoane închise la suflet, sau nu închise la suflet, cu sufletul închis, pardon, asta am vrut să zic, vine să-i dea încredere, vine să-i spună că tu poți să te deschizi, poți să începi să te exprimi din nou cu adevărat puterea de a manifesta altceva după ce te deschizi și te exprimi, poate duce, da, la
acest as de cupe. Mie vine să spun că indiferent dacă vorbim despre cupluri care au cu cine sau n-au cu cine, da, parteneri între voi, dacă aveți cu cine va fi mult mai ușor, dacă n-aveți cu cine va trebui să recurgeți la terapie, dacă n-aveți cu cine pentru că e foarte închis, indiferent cât de închisă e persoana asta, nu vrea să renunțe la această relație, da. Nu se vrea renunțare, nici de o parte, nici de cealaltă. 4 de spade, 9 de spade și soarele, vezi? Nu te preocupa, nu te îngrijora. Asta e combinația de nu te mai îngrijora degeaba și aici o avem. Partea întunecată din această carte ne poate vorbi despre 9 de spade, iar partea luminoasă, ușița asta de aici, este soarele care a apărut și ne spune că în loc să stai să îți consumi toată energia bătându-ți capul cu aoleu, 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 doar pe negativ, doar pe văzut negru, doar pe, nu știu, poate de ce nu, sentimente de vinovăție, poate fi orice, am foarte multă anxietate în 9 de spade, te duci în depresie pe degeaba dându-te capul de pereți singur, nu-ți mai bate capul atât de tare, treci la acțiune, primii pași, da? Trezește-te cu soarele. Soarele îți spune că tu stai și te preocupi degeaba, te îngrijorezi degeaba în loc să treci la acțiune. Soarele e o carte de acțiune. Soarele este cartea celui care, hai să zicem așa, ce e în gușă și în căpușă. Adică, doamne, dacă am stat ascunși aici după măști, am stat într-o relație amândoi în care poate de mulți ani n-am mai spus cuvinte constructive între noi. A fost totul așa o negură totală. Câți ani mai vrei să stai în pozițiile astea, în poziția asta de mănânc capul toată ziua, bună ziua, anxios, nu dorm noaptea, nu reușesc să mă odihnesc deloc aici, da? În loc să mă eliberez, eliberează-ți aceste gânduri care te țin într-o anxietate și care te pot duce în depresie și care îți consumă foarte multă energie unde tu nu mai poți vedea nimic pozitiv în viața ta de cuplu. Aici e vorba despre, dacă am zis ce e în gușă și în căpușă, este pentru că dacă aici ambii parteneri își doresc sau cel puțin unul nu vrea să renunțe la această relație, ce facem? Cum ne eliberăm, de exemplu, dacă, hai să dăm un exemplu, dacă tu n-ai cu cine, pentru că ai un partener așa de ăsta care nu face nimic aici, stă doar ascuns, nu se exprimă, nu știu, nu vrea să vorbească, nu vrea să participe într-un fel sau altul la creșterea sau la renovarea acestei relații, dar nici nu vrea să renunțe, să-ți dea divorțul, de exemplu, da? Să se separe de tine, atunci, logic vorbind, că voi sunteți niște zodii foarte logice, da? Logic vorbind, ce faci tu aici în poziția asta? Să-ți bați capul până la depresie. Soarele vine și spune, eliberează-te că tu n-ai de ce să stai în această poziție, în această energie de nervi împionieze tot timpul, doar pentru că celălalt nici nu vrea să participe, dar nici nu vrea să renunțe. Da? Aici e de văzut, eu nu pot să spun mai multe pentru că nu e o uitare personală. Pot fi energii amestecate din mai multe cupluri aici și încerc să fac o poveste coerentă. Da? Primii pași, uite energia. Deci aici vorbim despre... Eu cred că mulți vărsători pot să își rezolve toate problemele, pentru că ultima carte e Soarele, își pot rezolva toate problemele cu care s-au confruntat, indiferent cât au fost de negre, de urte și așa mai departe, dacă reușesc să conștientizeze, pentru că Soarele aduce lumină, să conștientizeze că degeaba stau
pur și simplu să-și bată capul dacă nu se deschid. Deci cheia aici este asta. Primii pași care trebuie să făcuți este, hai Doamne, să stăm de vorbă. Bătele întotdeauna ne vorbesc despre conversații. Da? Hai să stăm de vorbă și să vedem. Noi mai avem vreo șansă să punem pe picioare relația asta? Dacă niciunul dintre noi nu vrea să renunțe la această relație, nu ne rămâne altceva decât să ne deschidem și să începem să facem rai. Nu putem să facem rai când stăm doar așa și ne batem capul. Raiul se face în momentul în care ne-am deschis, în care am clarificat, ne-am dat masca jos și ne spunem fiecare dintre noi ce ne doare sau ce ne deranjează în această relație și începem să facem primii pași. Cam asta e ceea ce eu pot să simt în momentul ăsta pentru unii dintre voi. Dar mie ultima carte întotdeauna îmi dă pista, să spunem așa, că relația poate sau nu să ajungă la un succes. Și aici se poate. Dacă nu mai stăm... Da, a sărit 4 de spade, ești foarte obosit. Mental, cel puțin. Și fizic se cunoaște. Mare grijă că poate ești așa după cum am zis, la un pas de depresie și ești deja slăit de puteri și nici corpul nu te mai ajută. Da? Indiciul pentru mine mi-l dă soarele. Se poate. Se poate atâta timp cât nu stăm pur și simplu degeaba, pentru că aici stăm degeaba. Între ghilimele, spunând că aoleu cum să renunț, da? Aoleu cum să renunț, îmi bat capul aici foarte tare. Cum să renunț la ceea ce am construit o grămadă și nu neapărat pe plan financiar. Avem copii, nu știu, sau sunt copii mari, sau sunt copii mici, sau ce știu eu. Aici scuzele ni le dăm fiecare, după caz. Dar aici e vorba despre la ce, Doamne iartă-mă, să vă bateți capul de pomană în loc să începeți să faceți planuri, în loc să faceți acea reevaluare a relației voastre. Fiecare dintre noi știm de ce ne-am căsătorit sau de ce am intrat în relație cu persoana pe care o avem. Treziți-vă, începeți să faceți această reevaluare și vedeți intuiția voastră unde vă duce, pentru că aici, dacă tu îți inhibi, da? Îți inhibi intuiția, ai o problemă, pentru că îți ia din puterea personală. Nu mai ești în stare să decizi ce vrei, dacă vrei să rămâi în relația asta sau nu. Pentru că aici este acel punct zero în care zici, ok, mă regăsesc aici în prezentul meu cu relația mea, ce fac? De unde vin, unde am ajuns și unde vreau să ajung cu relația asta. Pentru că tu îți dorești să trăiești acest aspect în relația ta sau cel puțin în viața ta. Tu ai nevoie să simți iubire, să simți că ai o relație stabilă, că ai o relație sănătoasă și așa mai departe. Dacă nu o ai în prezent, da? În prezent, dacă nu o ai cu persoana de lângă tine, întreabă-te sau mergi și fă acea reevaluare a motivelor pentru care ești în această relație și nu mai sta să-ți bați capul, eliberează-te sau varsă tot din tine și spune ce ai de spus, exprimare emoțională. Nu poți să zic altceva. Tu sau celălalt, pentru că se poate citi viceversa, bineînțeles. Când vorbim despre cupluri, hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Eu aș spune că indiferent dacă aici vorbim despre o eliberare ca despărțire sau o eliberare de gânduri preocupante sau de vinovăție, orice înseamnă eliberarea asta aduce o ușurare. Orice eliberare și comunicare deschisă aduce o ușurare și va aduce hai să spunem așa, o claritate cu soarele, va aduce o claritate către unde vreau să merg în continuare
cu partenerul de viață sau cu relația, da? Indiferent ce se întâmplă, mie mi se pare că e pozitiv. Depinde de fiecare dintre voi cum vreți să luați aceste mesaje, da? Exprimați iubirea, poftim. Nu știu dacă e neapărat vorba despre a-ți exprima iubirea, pentru că dacă au existat multe lucruri care în ultima perioadă te-au apăsat foarte tare și cine știe ce s-a întâmplat în viața fiecăruia, dar dacă nu s-a întâmplat nimic și ești pur și simplu mai rece, mai închis în tine, nu te exprimi din punct de vedere emoțional, exprimă-te, Doamne, arată-i celuilalt că este persoana cu care tu vrei să rămâi în continuare, este persoana cu care tu vrei să construiești din nou relația sau să o reconstruiești aici, exprimați-vă, nu mai stați așa închiși în voi. Și după aia vă faceți voi aici gânduri negre că vezi, Doamne, nu mă iubește sau vezi, Doamne, nu o să ajung niciodată să fiu fericită. Habar n-am ce vă ziceți voi acolo, dar trebuie văzut, voi trebuie să revizuiți ceea ce se întâmplă în viața voastră de cuplu, da? Lansează-te și fă primul pas, da? Deci e ca și cum ție ți se spune, vărsătorule, pune mâna și fă primii pași către a te exprima. Nu e vorba despre celălalt, tu ai aici ceva pe suflet și ar trebui să scoți afară. Că e de bine, că e de rău, că vrei să te separi pentru că n-ai cu cine, atunci tu știi, pentru că doi ăsta de băte n-ai și degeaba, da? Insist pe el. Fă reevaluarea relației voastre. Pasiune, da, poate pentru unii dintre voi ce lipsește este pasiunea. Dacă îți lipsește pasiunea, în primul și în primul rând vorbește. Nu am ce să zic altceva. Cu toții știm ce înseamnă pasiune, cu toții știm ce înseamnă exprimă-ți iubirea și copii. Hei, dacă această relație continuă și tu trăiești într-un fel de relație coșmar și nu vrei să te eliberezi de ea doar pentru că ai copii, mai gândește-te. Mai gândește-te. Reevaluează-te de ce ești, de ce ai intrat în relația asta și ce vrei de acum înainte. Pentru că eu ce văd aici este că tu vrei asta. Nu mai repet. Pentru alții dintre voi ar putea să fie lipsa copiilor. Poate unii dintre voi vreți copii și partenerul de viață nu vrea și aici este cea mai mare bubă și coșmar, să zicem așa, pe care îl trăiești. Celălalt nu vrea copii sau, mă rog, poate celălalt vrea copii, tu nu vrei copii și aici avem o mare bătaie de cap. Exprimă-te, spune celuilalt, pentru că aici putem vorbi despre o acceptare până la urmă, dacă tu știi cum să-ți folosești magia, îmi vine să spun, interioară, pentru a-l sensibiliza pe celălalt, pentru a înțelege celălalt că tu îți dorești acei copii. Dacă vorbim despre asta, da? Wow! Foarte tare talarea voastră, dragii mei vărsători. Pentru voi nu mai am altceva, trecem la cei singuri. Să vedem cum se arată și pentru ei această lună septembrie. Hai să amestecăm bine acest minunat oracol, să vedem vărsătorii mei frumoși, voi cei singuri. Când zic singuri, mă refer la burlaci, separați, divorțați, văduvi, nu are importanță. Tot ce înseamnă nu am o relație în momentul de față, această talare poate rezona cu voi. Nu în totalitate, dar măcar poate găsiți câteva mesaje care să vă ajute să vă orientați din punct de vedere sentimental. Hai să vedem. Oi, agitație pe la voi pe aici. Vărsătorii singuri. Iubire, septembrie 2024. Fluiditate ți se cere, să fii mai așa, mai maleabil, da? Mai adaptabil într-un fel sau altul. Tu nu ești un semn adaptabil, tu ești un semn fix de aer, foarte mental și ai nevoie să
te lași dus un pic de val. Când vorbim despre apă, despre adaptabilitate, vorbim despre apă, vorbim despre sentimente și e vorba despre, din punct de vedere sentimental, pentru că tu îți gândești sentimentele, la fel ca orice alt semn de aer, și în loc să le gândești, încearcă să le simți. Acum și aici, mindfulness pentru voi. Foarte interesant. Și iubire de sine. Pentru unii dintre voi este vorba despre ca tu să poți să ajungi să fii mai adaptabil, maleabil și așa mai departe. E momentul să începi să nu mai trăiești în mintea ta, să trăiești în prezent și să încerci să te adaptezi la ce se întâmplă în prezentul tău de fiecare dată când e vorba despre partea emoțională sau când cunoști pe cineva. Aici implică iubirea de sine. Dacă acum, conceptul de iubire de sine, dragii mei, este foarte prost înțeles, pentru că foarte multe persoane consideră că, vai, Doamne, dacă mă iubesc pe mine, sunt egoist. Egoist înseamnă când tu vrei ceva și calci pe cadavre ca să obții acel ceva. Da? Pentru mine, din punctul meu de vedere. Egoism nu se poate spune că eu, dacă mă iubesc pe mine, sunt egoist pentru că mă pun pe primul loc, îmi pun sentimentele mele sau plăcerea mea pe primul loc, sunt egoist. Nu, egoist din punct de vedere emoțional nu există din punctul meu de vedere, ci există narcisism, care este total diferit de egoism. Da? Așadar, învață să te apreciezi pe tine ca persoană, încearcă să devii mult mai maleabil din punct de vedere emoțional, mai ales dacă vorbim despre persoane care își doresc o relație. Dacă tu vrei să fii singur și nu cauți pe nimeni decât din punct de vedere sexual, din când în când să existe cineva în viața mea, atunci e ok, n-ai ce să cauți în această clipă să vezi această etalare. Dar dacă tu cauți o relație stabilă, e momentul să începi să te centrezi pe ce cauți, cum vrei tu să fii iubit, cum trebuie să înveți să fii în prezent și să nu mergi în viitor. Vărsătorul este una dintre zodiile care sunt centrate pe viitor. Tu ești viitorul, da? Mi-aduc aminte că cineva la un moment dat m-a întrebat dacă sunt de pe Marte. La zodia Vărsător mi-a tras atenția. Nu sunt de pe Marte, sunt născută cu Marte lângă mine. Eu sunt berbec și Marte este tatăl meu, dacă vreți. Da? Avem plenitudine, nici nu știu, că n-am căutat dacă într-adevăr există în românește exact această traducere, nu cred. Înseamnă mulțumire, da? Sunt mulțumit. Mă simt împlinit. Împlinire mai repede decât mulțumire, că mulțumire parcă sună cam ciudat. Împlinire. Este vorba de împlinire. Acum, eu aș spune așa, că aceste mesaje îți spun că dacă tu reușești să trăiești conectat la prezent, ascultându-ți inima, pentru că această persoană, uite, își ține inima în mână, e ca și cum dacă știi ce-ți dorești în viața ta sentimentală și îți asculți bătăile inimii, da? Dar în prezent nu să te duci pe cărări, da? Să începi să calculezi tu mental acolo în capul tău cam cum ar trebui să sune iubirea. Nu! Tu simte întâi ce-ți dorești, ascultă ce-ți dorești, ce-ți spune sufletul în prezent de fiecare dată când cunoști pe cineva și te adaptezi la ceea ce simți, la ceea ce îți arată prezentul acelei întâlniri, de exemplu, ca să fie pe înțelesul tuturor, vei reuși să ajungi să fii împlinit din punct de vedere emoțional sau al relațiilor. Vei ajunge să cunoști persoanele care să te împlinească sau persoana cu care tu să construiești o relație, dacă asta cauți. Da? Despre asta este vorba. E vorba de a fi conștient
Dacă se pupă ce vrea inima ta cu ceea ce vine în viața ta. Hai să vedem ce spune tarotul și cum vom putea să conectăm aceste mesaje cu cărțile tarot. Vărsătorii mei frumoși, voi cei singuri, ia uite, ia cum sar cărțile. Hop, și așa sar cărțile în sus la voi. Așa, hai să vedem. Prima carte. Cavaler de cupe. Uite, aici avem un romantic. Avem o persoană care vine către tine sau poate deja o cunoști sau poate, ce știu eu, ție îți bate inima pentru cineva și aici ți se spune treci la acțiune. Nu mai sta doar așa cu florile în mână uitându-te în zare dacă să mă urc pe cal sau nu, să mă duc să caut persoana aia. Fă ceva, treci la acțiune, da? Pași de monede. Foarte interesant. Și 2 de cupe. He, he. Măi, ce frumos aici. Dragii mei, vedem o legătură destul de puternică din punct de vedere emoțional între două persoane. Dacă n-ai cunoscut persoana asta, încă așteaptă-te că e la cotitură. Acum și aici, ești prezent în viața ta, că poate tu nu o vezi. Ia vezi. Dacă există persoana asta, vorbim despre persoane cu diferențe de vârstă între ele și cu diferențe de cum văd iubirea. Dar între voi există o compatibilitate sau un magnetism foarte mare. 2 de cupe ne arată o compatibilitate bună între voi. Nu pot să spun deocamdată dacă sunteți îndrăgostiți neapărat, pentru că aici cavalerul ăsta de cupe ăsta e îndrăgostit toată ziua, bună ziua. Da? Nu e stabil în iubire această persoană. E deschisă către aventuri, e un aventurier, e un Don Juan, ăsta e ăla care te duce la operă, la teatru, îți închide ușa la mașină, bine, îți deschide ușa la mașină, deschide ușile pe unde te duci cu el, îți aduce flori, îți face cadouri, ăsta e cel mai romantic dintre toți, da? Dar nu o face doar cu tine, pentru că e un cavaler, nu are încă gânduri să-și pună pirostriile, da? Și probabil că cealaltă persoană este, acum că tu ești ăsta sau ăsta, nu știu, eu spun aici lucruri și tu vezi dacă coincide cu tine sau cu celălalt. Și aici avem o persoană care, da, și-ar dori să construiască ceva pentru că se simte aici atracția, se simte compatibilitatea, se simte dorința de a se apropia mai mult. Da? Hai să vedem mai departe. Împăratul, wow, 3 persoane deja, soarele și 4 de bute. Dragii mei, eu aș spune că există foarte multe șanse să se construiască ceva foarte serios între voi. Acum, dacă vorbim despre 3 persoane, atenție, pentru că ar putea să fie pentru unii dintre voi că voi sunteți implicați într-o relație cu cineva care deja are o altă relație stabilă. Dacă atracția dintre voi este foarte mare și aici putem să vorbim și de implicarea copiilor, nu știu, poate unul dintre voi are copii, aici e vorba despre a prelua controlul. Dacă cealaltă persoană sau, mă rog, da, cineva aici e implicat într-o altă relație, aici e nevoie să se elibereze, ca voi să puteți să evoluați ca cuplu. Da, deci nu vorbim despre un divorț, dar este vorba despre a prelua controlul și a recunoaște dacă eu vreau să rămân în relația asta cu tine, că știu că ești căsătorită, este alegerea mea. Eu aici mi-asum cumpăratul. N-am cum să nu mi-asum, pentru că știu ce trăiesc. Sau știu cu cine am o aventură. Da? Poate fi doar o aventură aici. Nu văd ca celălalt să privească către relația pe care o are să vrea să divorțeze. Nu, soarele nu ne arată un divorț. Ne arată o recunoaștere, ne arată o eliberare, o recunoaștere în sensul de eliberare. Recunosc, spun adevărul, da? Că sunt însurat, căsătorit aici, da? Sau căsătorită. De aia spun că aici se știe.
Dar acest împărat, mie vine să spun că este fericit și în relația care o are. Poate fi pentru unii dintre voi doar o aventură. Atenție să nu ajungeți să vă îndrăgostiți prea tare, să vă ia de cap și să nu mai știți ce să faceți, da? Atenție mare! Hai să vedem mai departe, pentru că se schimbă contextul un pic. 7 de cupe, foarte interesant. Lumea, da, și nebunul. Lumea și nebunul, dragii mei, ultima carte din tarot și prima carte din tarot. Se termină sau ar trebui să se termine aici regina de monede. E momentul să începi să vezi realitatea. De-aia ți se spune aici, acum și aici. Da. Vom spune două variante. Pentru cei care deja sunteți în relație de 3 aici, da? Și pentru ceilalți care poate încă n-ați cunoscut pe cineva, vom vorbi după aia. Acum, pentru cei care aveți deja această relație cu această persoană căsătorită, de exemplu, e momentul să începi să crești un pic și să vezi cu maturitate și cu realism care e treaba în prezent. Pentru că dacă tu te-ai alimentat sau ai rămas în această relație fiind a treia roată la căruță, pentru că poate persoana, consider că este persoana ideală pentru tine sau că este persoana cu care tu te-ai simțit cel mai conectat față de cum te-ai simțit cu alte persoane, da? Poate aici există foarte mare conexiune între voi, o potriveală de-aia așa foarte extraterestră, dacă vreți. La voi e momentul să începeți să priviți din poziția reginei de monede. Privește prezentul. Și aici implică iubirea de sine. Tu crezi că fiind a treia roată la căruță, înseamnă că te iubești? Te simți împlinit? Aici sunt întrebări pentru tine. Te simți împlinit pe această poziție? De ce pun întrebările astea? Pentru că aici e vorba despre tine, probabil că tu te adaptezi sau te readaptezi la relația cu această persoană, pentru că această persoană este cea care, hai să zicem așa, are controlul. Nu are controlul că te controlează, nu la asta ne referim, ci mă refer la faptul că are controlul asupra relației cu tine și relației de acasă, da? Are un control extraordinar de mare. Această persoană este fericită și acasă și cu tine. Doar că problema cu tine este că ție îți produce foarte multe iluzii false. De aia tu ești nevoit, de aia am simțit nevoia să-ți pun atât de multe întrebări, pentru că tu ești cel care se adaptează la dorințele acestui împărat. În tine provoacă foarte multă confuzie această persoană și tu ai nevoie să începi să-ți asculți inima și să vezi dacă poziția în care tu ești îți aduce sau nu satisfacție, te împlinește sau nu. Pentru că lumea, după 7 de cupe, vine și spune că tu trebuie să te pui în centrul vieții tale. Da? Iubirea asta de sine. Lumea ne arată o persoană într-un cerc. Ce vrea să ne spună poziția asta? Este ultima carte din arcanele majore. Da? În cursul pe care l-am pe canal, l-am explicat foarte bine această carte. Este momentul în care noi ajungem pe poziția cea mai înaltă, în care noi am crescut, pentru că aici avem foarte multe experiențe de viață, da? Și ne punem în centrul vieții noastre. Ajungem să ne iubim cu adevărat și să ne dăm seama adică să înțelegem despre noi că suntem persoane
experimentate și că nu mai avem nevoie de iluzii. Pentru că în momentul în care trăim într-o iluzie și facem așa, ne adaptăm la alte persoane, nu facem cinste persoanei care suntem, da? Și de aia Cartea Lumea este o carte de finaluri, pentru că am ajuns, Doamne, să creștem, am ajuns să mă maturizez și să-mi dau seama că nu ține de mine să mai trăiesc în povestea asta iluzorie, ci să închid capitolul și să o iau la sănătoasa, să mă duc în viață, să îmi caut un suflet cu care cu adevărat să construiesc, nu să stau aici să mă adaptez eu la situația împăratului ăstuia care are controlul, că el e fericit și acasă și e fericit și cu mine. Asta nu se mai poate. Aici e momentul tău să vezi acum și aici unde ești și cât de mult te satisface ce trăiești. Nu pot să spun altceva. Foarte tare pentru cei care vă regăsiți, bineînțeles, în această variantă. Pentru cea a doua variantă, dacă tu nu ai pe nimeni în momentul ăsta și așa, ți-am spus, pregătește-te să te deschizi și să te adaptezi, trăiește în prezent, vezi ce vrea inimioara ta, vezi că s-ar putea să înceapă să-ți palpiteze mai tare în momentul în care va apărea această persoană în viața ta. Ideea este că ție ți se cere să rămâi hai să zicem așa, să știi să fii fluid și să te asculți pe interior ce vrea inima ta, dar să fii stăpân, să-ți ții în frâu emoțiile, pentru că aici poate fi o explozie foarte mare de dorință, soarele arde, împăratul e aici lângă soare să controleze această exaltare, pentru că avem un 4 de bâte care ne face să trăim cu capul în nori. Aici avem foarte mare veselie. Uite cum arată ambele cărți, da? Ăștia aici dansează cu, nu știu, tamburul ăsta în mână, nu știu cum se zice. Persoana asta la altă e ca și cum, Doamne, mulțumesc că mi-ai dat persoana asta, da? Deci aici e foarte multă exaltare și e posibil, dacă pierzi controlul, să ajungi să intri într-o buclă în care să te iluzionezi prea devreme, îmi vine să zic, da? Și tu să consideri că este persoana, mamă, iubirea vieții mele, n-am întâlnit niciodată pe nimeni așa, îți spui foarte multe lucruri aici. E posibil să ai de-a face doar cu un aventurier și e vorba de a-ți asuma, da? A-ți asuma aventura. Dacă e doar de o aventură, e ok. De-aia trebuie să fii acum prezent în viața ta ca să vezi dacă duce sau dacă are șanse să ducă undeva și să nu îți pierzi controlul, îmi vine să zic. Avem inocență multă și aici avem energii de aventurieri sau de început, de ne cunoaștem la început și la început când ne cunoaștem, chiar dacă există foarte multă compatibilitate între noi și simt eu așa o conexiune foarte tare față de persoana asta, nu îmi pot permite să-mi pierd controlul și să mă ia de cap foarte tare, da? Ca să ce? Ca să nu ajung să mă deziluzionez, îmi vine să zic. 7 de cupe, o carte a deziluziei. E momentul să mă responsabilizez aici, da? De poziția mea de om matur, de om trecut prin viață, care cunoaște și face o diferență între aventură sau ceva mai mult. La voi este un pic cu atenție. Aici cu mesajul ăsta de împlinire e ca și cum tu te poți simți foarte împlinit din punct de vedere emoțional în prezența acestei persoane, dar e vorba aici de
Dacă pierzi controlul, da? Și cazi în această telenovelă pe care ne-o facem cu toții când ne iluzionăm, vai, iubirea vieții mele, e posibil să se termine foarte repede. E posibil la fel de mult să ajungă la un succes, dar aici, cum vedem, deci este diferit, nu, cum să zic, nu diferit, este pentru unii dintre voi poate duce la o nouă viață împreună cu această persoană, dar pentru unii se poate încheia foarte repede. Depinde dacă pierdem sau nu controlul asupra îndrăgostirii astea nebune. Da? Aici eu simt aici cu Cartea Lumea că e momentul să fii extraordinar de responsabil de alegerea pe care o iei, o faci. Pentru că nebunul nu e responsabil, nebunul se aruncă în aventură. Fără frică, el n-are frică. Și când vorbim de control, nu e vorba de mă controlez să nu mă îndrăgostesc pentru că mi-e frică să nu mă părăsească. Nu, e vorba despre a-mi asuma că dacă e să fie, e, dacă nu, nu. Cam asta e ideea, da? De-aia vorbim de iubire de sine aici. Da, foarte interesant aici. Există foarte multe șanse să începi o nouă viață cu persoana asta. Ce nu-mi place? Mie nu mi-a plăcut niciodată 7 de cupe și nici nu o să-mi placă vreodată. Pentru că ne produce foarte multă, ne duce pe un teren alunecos, periculos, de filme în cap, de o bulă din asta așa de romantism și de îndrăgosteală sau de... încât suntem foarte confuzi și nici măcar nu știm, băi, oare o fi adevărat ce simt, oare o fi adevărat, o fi sinceră persoana asta, deci aici suntem într-o confuzie emoțională foarte mare, cu toate că, wow, inima poate să bată foarte tare, de-aia avem nevoie de multă disciplină și foarte mult control aici cu energia împăratului, da? Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Codependență. Acum, eu n-aș spune că vărsătorul poate ajunge să fie atât de lipit în relațiile lui încât să devină dependent emoțional de celălalt. Doiul de cupe nu este o carte a codependenței, doiul de cupe este o carte a reciprocității. Amândoi simțim la fel sau suntem foarte compatibili, dar nu vorbim despre atașament emoțional în doi de cupe, dimpotrivă, vorbim despre tu mă iubești, eu te iubesc. Da? Ăsta e doiul de cupe. Aici nu știu dacă e vorba pentru unii dintre voi, dacă vi se cere să aveți controlul asupra voastră, poate din cauza asta vi se cere. Poate vă lipiți prea tare din punct de vedere emoțional de persoanele care intră în viața voastră, ceea ce mi se pare un pic ciudat la un vărsător. Separare, vorbim aici pentru unii dintre voi, se anunță o perioadă de partenerul de viață. Acum, pentru cei care am spus prima variantă în care voi sunteți cu cineva care deja este într-o altă relație, aici cel mai posibil pentru voi să vorbim despre separare atâta timp cât tu observi că stai și nu faci decât să te adaptezi și probabil că ajungi la concluzia că pe mine nu mă împlinește cu nimic relația asta și hotărăsc să pun punct și bineînțeles că o iau pe altă stradă, da? Încep un nou capitol în viața mea. Poate fi pentru voi acest mesaj. Pentru ceilalți e posibil să vă distanțați la scurt timp dacă pierdeți controlul aici. Da? Dacă te duci în iluzie, e posibil să ajungeți să vă despărțiți foarte repede sau cel puțin să vă distanțați, să zici am nevoie de timp sau de spațiu aici, da? Pentru că sunt confuz și mi-e frică, între ghilimele, mi-e frică de ceea ce simt, pentru că
mă duc aici în cap după tine și nu e cazul. Da? Putem să vorbim și de această variantă și tu să ai nevoie de timp și spațiu pentru a vedea unde, ce să continui cu această persoană. Aici avem mesajul cu iartă și învață. Eliberând trecutul, se trăiește, poți să trăiești mult mai multă iubire în prezent. Acum, nu știu ce legătură are trecutul, pentru că nu văd nicio carte de trecut aici. Dacă voi aveți nevoie de... Toți avem nevoie să învățăm din tot ce am trăit, da? Pentru că aici avem totalitatea experiențelor noastre în cartea Lumea. Tu știi foarte bine ce experiențe de viață ai avut în iubire, în alte relații, dacă ai nevoie să ierți ceva sau să închizi capitole în care ai fost așa dus de nas și să înveți lecția, atunci da. Ca să eliberezi și să poți să începi o nouă viață alături de această persoană. Pentru unii dintre voi simt chestia asta, că unii dintre voi, da, veți reuși să începeți o nouă viață cu această persoană, pentru alții dintre voi nu. Depinde de context, nu e o etalare privată, da? Hai să vedem cu bănuții. Am terminat cu iubirea, dragii mei, cam asta e foarte tare, luna septembrie e foarte tare pentru toate zodiile. Da. Trecem la partea financiară, tot ce înseamnă partea financiară, nu știu. Job, afaceri, proiecte, bani, tot împrumuturi, case, nu știu, tot ce vor cărțile să ne arate. Vom vedea ce vor să ne spună pentru vărsători, luna septembrie 2024. Trei de spade. Ia uite ce frumos aici. 10 de spade. Măi. Roata norocului. Da. Dacă sunteți într-o situație în care o duceți greu cu banii sau, nu știu, ați pierdut locul de muncă sau ceva aici. 3 de spade, 10 de spade ne arată că se termină un calvar aici. Se termină o perioadă anevoioasă din punct de vedere financiar, se schimbă vibrația, se schimbă soarta. De ce spun asta? Pentru că roata norocului întotdeauna nu ne arată că vine loteria peste tine, Doamne ajută, dar nu. În roata norocului, roata este o roată, da? Se învârte. Dacă în momentul de față treci prin iad, și asta vedem că ești într-o perioadă complicată din punct de vedere financiar, de pierdere aș spune, se învârte roata, pentru că roata, dacă ești aici, ajungi sus. Ceva se schimbă în viața ta din punct de vedere financiar. Hai să vedem mai departe. Aici, vezi, la voi simt altceva. Când văd roata norocului, nu întotdeauna simt la toate zodiile la fel, bineînțeles, în contextul în care ies cărțile, se schimbă interpretarea acestei cărți și a fiecărei cărți. De aia sunt atât de ciudată în a interpreta cărțile. În această poză avem fața unei persoane, aici, în această roată. Această persoană are ochii închiși și ca și cum îmi vine să zic, în momentul de față, atrage către ea această schimbare. E ca și cum s-a săturat să-i fie greu, s-a săturat să tragă la căruță pe degeaba și să nu funcționeze și să aibă pierderi și se concentrează ca și cum ar face aici o rugăciune, dacă vrei, o vizualizare probabil pozitivă care va schimba turnura lucrurilor pe plan financiar. Da. 9 de bâte. 9 de bâte e cartea puterii și este cartea celui care a luptat și care aproape a ajuns la capătul puterilor. Vedem aici aspectat 3 de spade, 10 de spade. Ai luptat să schimbi situația, n-ai putut, dar acum pe ultima 100 de metri îmi vine să spun,
E ca și cum te îmbărbătezi și zici, hai că e ultimul impuls pe care mi-l iau și rezist, dar nu rezist să stau degeaba, că ăsta nu stă degeaba, ăsta e, ia uite-l, hihi, e pe câmpie, așa, sare în sus. Deci el chiar dacă e obosit, mai are forță să mai alerge, să zicem așa. Și o face cu un fel de suflu de ăsta, în această poză, cel puțin mie asta mi inspiră să spun. E ca și cum simte într-un fel sau altul, cred că simți că ceva se va schimba în viața ta. Și e suflul ăla optimist în care știu că voi scăpa de aici, știu că voi ieși de aici. Da? Și de avem aici o exaltare în această carte, cel puțin. 9 de monede, 9 de bâte, 9 de monede. Foarte interesant. 9 de monede este cartea persoanei prospere, persoanei care este pe picioarele ei din punct de vedere material. Aici avem o persoană îmbrăcată în niște haine foarte elegante, da? Are aici monezile astea de aur, are... Via e plină cu struguri, deci aici vedem prosperitate. Și aici mi-e vine să spun că tu știi foarte bine din ce hram ești făcut. Și de-aia ai atât de multă putere să-ți mai dai un șut în fund, îmi vine să zic, singur aici. Nu cred că te împinge cineva, e pur și simplu voința ta, e foarte mare voință, 9 de bâte. Pentru că tu crezi în tine, tu crezi în talentele tale. 9 de monede este o carte a resurselor mele interioare, da? Deci eu știu că sunt o persoană prosperă și știu că sunt o persoană care poate să facă mulți bani. Că am avut eșecuri și nu mi-a mers bine în ultima perioadă, ok, dar știu cu credință, îmi vine să zic, că că dracul nu e atât de negru, că nimic nu ține până la infinit. Sunt anumite fraze pe care vărsătorul le are cu el întotdeauna, nu-i așa? Și de-aia văd atât de multă putere și voință în tine. 7 de cupe. Tu ai deja niște planuri aici. Foarte interesantă imaginea 7 de cupe în acest tarot. Avem o persoană, hai să o numim persoană, aici e tânără, pare un copil, pentru că copiii în general sunt visători, nu? Care e înconjurat de aceste cupe. În spatele acestei persoane vedem un învățător sau e ca și cum sunt la școală și profesorul aici are cartea în mână și le explică celorlalți, le spune anumite povești și ăsta s-a rupt de a mai sta acolo în grupul ăsta și stă și el visează la altceva. El are cartea jos, el nu stă să asculte ce zic ceilalți, ci pur și simplu are planurile lui, are visurile lui. Visează cu ochii deschiși? Da. Este cartea telenovelei, cum o numesc eu. Visează cu ochii deschiși? Da. Planurile tale sunt iluzorii în momentul de față, încă nu te-ai pus la treabă. 8 de spade în continuare. Atenție la buclele astea mentale. Turnul, da, 8 de spade și turnul foarte relevant și avem Marea Preoteasă. Dragii mei, dacă voi reușiți să vă concentrați atenția cu roata norocului aici, cum am simțit cu capul ăsta, cu fața asta care meditează într-un fel sau altul sau vizualizează ceea ce își dorește. Pentru unii dintre voi are legătură cu misterele sau cu lumea misterioasă sau cu lumea spirituală, cu Marea Preoteasă aici. Planurile voastre sau ideile pe care le aveți au legătură cu lumea ocultă sau spirituală sau religioasă, de ce nu? Tu ai, aici e ca și cum se spune, concentrează-te pe planurile astea pe care le-ai visat cu ochii deschiși, îndreaptă-ți atenția către ele pentru că schimbarea vine de acolo. Dar aici e vorba despre înțelepciune și poate fi
un soi de profesorat pentru alții dintre voi, ori vreți să predați ceva. Visele voastre au fost, poate, de ce nu, pentru unii dintre voi să fiți grăitor, îmi vine să zic. Da, e o glumă, nu. Să fiți, de ce nu, pentru unii dintre voi profesori, pentru alții dintre voi speaker. Atenție, speaker spiritual poate fi pentru unii dintre voi. Puteți să manifestați atâta timp cât începeți să vă conectați cu acea energie profundă, pentru că Marea Preoteasă aduce o energie foarte profundă și nu stați în această buclă. Avem 8 de spade, avem 10 de spade, avem 3 de spade în etalarea asta, da? Deci aici mintea ta văd că este foarte extremistă, atenție, în unele momente pe negativ, voința ta te inspiră sau te ajută să încasezi bine această extremă a minții tale de a fi prăpăstios, îmi vine să zic, dar turnul vine și aduce iluminare, turnul vine și spune, hei, vezi că te sapi singur, o să te arunci singur de la etaj aici, da, cu 8 ăsta de spade, pentru că 8 de spade e bucla mentală în care ne ducem din ce în ce la fund, mai la fund aici, da, aici e ca un vortex, nu știu dacă e românește vortex, nu, vârtej. Da? E ca un vârtej în care tu te afunzi și te afunzi pentru că mintea ta te duce în continuare acolo. Și există aici o mână care vrea să te ajute să ieși de acolo și tu trebuie să te ajuți pe tine să-ți dai seama că de fapt singur te duci acolo la fund. Mare atenție, da? Voința este extraordinară, poți să ajungi să schimbi situația dacă mintea ta începe să se concentreze pe pozitiv. Marea Preoteasă, m-am uitat la ea și am zis din nou, împărăteasa o avem la capătul cărților. Eu cred că conștiința de sine a ta către tine, că ești o persoană care poate să facă bani și poate să facă avere dacă vrei, este foarte mare, potențialul este imens, dar mintea ta are nevoie aici de o schimbare de perspectivă, îmi vine să spun. Puneți atenția asupra planurilor pe care le ai și la care visezi cu ochii deschiși. Începe să faci ceva cu acele vise pe care le-ai avut. Hai să vedem ce vrea să ne spună oracolul. Copii. Poate e vorba despre copii, după cum am zis aici, ori terapie cu copiii, ori terapie cu, pentru că avem copii aici în 7 de cupe, ori profesor, ceva de genul. Scopul vieții tale implică să-i ajuți, să le arăți celorlalți, da? Ca și cum. Sau să vindeci copii. Are legătură cu asta pentru dintre voi. Ori spitale, ori psihoterapie cu copii, ori, nu știu, legat de copii și de spiritualitate poate fi. Wow, foarte tare! Da, dragii mei, nu mai am altceva, trecem la partea cu sănătatea. Hai să vedem cum se aspectează sănătatea pentru voi în luna septembrie. Dragii mei vărsători, șase de monede, Marele Preot, Regină de spade. E vorba aici despre o temperare, o moderare, aș spune, care îți este impusă. Medicul, poate fi medicul de familie sau medicul care, nu știu, dacă ai avut probleme de sănătate și s-a ajuns prea departe la alți medici mai profesioniști așa, vorbim despre faptul că ți se impune un fel de, nu știu dacă neapărat dietă, ci este moderație foarte mare, da? Nu știu dacă este exact, poate să fie ceva strict. Aici cu Regina de spade, da, pentru că ea e foarte strictă și zice, ok, dacă nu faci așa, te duci pe cărări.
Da? Ui, am luat 2 cărți. 8 de bâte, avem mesaje, vești care vin către tine, împăratul și 7 de spade. Nu fugi, nu fugi de responsabilități. Adică aici e vorba, ți se spune, avem instituții, figura instituțiilor cu împăratul și cu marele preot aici, dacă ți se spune fumează mai puțin, bea mai puțin, mănâncă mai verde, nu știu, habar n-am, poate să zică tot felul de chestii de genul ăsta, tu nu la bircul fugiți ca și cum, ia mai lăsați-mă mă cu prostile voastre că știu eu mai bine ca mine. Aici despre asta vorbim, na. 2 de monede, ar trebui să încep să cântărești, că poate au dreptate. 4 de cupe și as de monede. La capătul cărților avem 7 de monede. Da, unii trebuie să sunteți în așteptarea unor rezultate. Rezultatele vin, mesajele vin către voi, o să vă spună mare atenție la ce faci, la cum. Poate fi vorba și despre faptul că e momentul să începi să te odihnești mai mult. Deci aici e vorba despre, am impresia că e vorba despre persoane în vârstă, care poate, nu știu, au fost așa mai nepăsători cu corpul lor, cu sănătatea lor și acum li se pune anumite restricții. Da. Evaluează și vezi ce poți să faci cât mai bine pentru tine. Tu ai nevoie să analizezi foarte bine pentru că e vorba despre tine. Dacă noi nu conștientizăm că e vorba despre sănătatea noastră și noi nu facem toate eforturile aici, da, să putem să ne adaptăm. 2 de monede poate fi o carte de adaptabilitate. Dacă ne depunem atenția pe ceea ce nu facem bine din punct de vedere al sănătății, da, aici ne putem readapta. Ok, într-o zi poți să mănânc o prăjitură, de exemplu, dar a doua zi sau 3 zile la rând trebuie să mănânc verde. Aici e vorba de a negocia cu tine, da? Nu mai fi mofturos, nu mai da bir cu fugiții, ascultă de ce spune autoritatea pentru că știe mai bine decât tine din probele, analizele pe care ți le-au făcut și aici vedem că nu vor exista probleme atâta timp cât tu vei asculta de ce îți spune medicul și vei urma acea restricție sau moderație pe care ți-o impune. Da? Hai să vedem un mesaj de la oracol. Foarte interesant aici la voi. Dacă nu e o figură de autoritate, poate că tu ar trebui să fii mai autoritar cu tine, da? Și să zici, băi, stai puțin că am scăpat aici de sub control cu 7 de spade lângă împărat, e ca și cum îmi ignor corpul și mănânc ce vreau, fac ce vreau, mă scol când vreau și așa mai departe. Aici e vorba despre chestii de genul ăsta. Tu trebuie să fii propria ta figură de autoritate, să știi ce îți face bine și ce nu îți face bine. Schimbă-ți... Ai, nu vine acum traducerea exactă. Schimbă macazul cumva aici. Aici avem pe o casă, nu știu dacă în România existau, dar cred că da. Pe casă exista această, ca un fel de, când bătea vântul se învârtea așa, nu mai țin, nu știu cum se numește, oricum nu știam nici pe vremurile alea când eram în România, nici acum nu știu să-i zic. E ca și cum îți arată nordul, da? Nu știu dacă e o... În fine, schimbă-ți macazul aici, ți se spune. Trebuie să știi că vindecarea câteodată depinde de forța, dispoziția și dorința pe care o ai pentru a schimba macazul. După cum am zis aici, eu am simțit faptul că va trebui să fii un pic mai strict cu tine sau ți se vor impune niște restricții. Foarte multă lume amână acea schimbare din frica sau lenea
din frică sau lene și apoi se întreabă de ce nu sunt fericiți și de ce nu sunt sănătoși. Wow, foarte tare, n-am văzut niciodată mesajul ăsta. Obiectivul tău este să iei o decizie fermă și efectivă înainte de a se termina această zi, care te îți poate schimba viața într-o formă pozitivă. Da? Deci, e momentul să începi să iei o decizie bună pentru tine, dragă vărsător, din punct de vedere al sănătății. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare. Ciao!